Clasă, drept! Clasă, ia loc! Clasă! Bagă bine la cap, azi devine în inspecție noul director al școlii. Toate ghiozdanele pe bancă! Bravo! Îmi place frumos! Clasă, drept! Stai jos! Clasă, bagă la cap! Azi ne vine în inspecție nouă director al școlii. Asta ne-am spus și eu, domnule profesor. Foarte bine, dar trebuie să o afli de la mine, nu de la dumneata. Am înțeles. Ce cu ghiozdanele astea pe băni? Toate ghiozdanele în băni. Păi asta ne-am spus și eu, domnule profesor. Atenție, bine. Unde-s ghiozdanele voastre? În băni, domnule secretar. Cum în bancă? Toate ghiozdanele pe bancă? N-ați auzit ce a spus domnul secretar? Toate ghiozdanele pe bancă. Clasă! Drept! Bună ziua, domnule director! Bună ziua, copii! Să trăiți! Las loc. Dar ce-i cu ghiozdanele astea pe bancă? Cine mă pot să spune? Puneți ghiozdanele pe bancă? Toate ghiozdanele pe bancă! Copii, sper să ne înțelegem. Am venit să văd cum vă simțiți după treaptă, ce vă frământă, ce necazuri aveți. Domnule director, mă bate. Cine? Frumos. Foarte frumos. Dar domnule director... Te scuza. Tocmai dumneata, un om cu lucrări, cu doctorat. Domnule director... Știu, o să-mi spui că e un ticălos, nu? Nici chiar așa. Că e nedisciplinat. Domnule director, e încăpățânat. De-aia și rămas 3 ani, 4, mai mulți ani repetent. Îi bateți de înnebuniți și pe urmă vă mai mirați. Ochi are? Are. Urechi are? Are. Minte are? E încăpățânat, ne face în ciudă, domnule. E, vezi, astea sunt cele 3 elemente folosite în pedagogia modernă. Ochi să vadă, urechi să audă și minte să priceapă. Dar, domnilor, profesor, dumneavoastră vă lipsește altceva, și anume răbdarea. Răbdare, răbdare și iar răbdare. E încăpățânat, domnule. Nu se poate. Ia să încercăm și noi. Elevi, ia vină încoace. Ia spune-ne tu nouă cine este noul director al școlii. Domnul director Pandrescu Vasile. Nu, elev. Directorul Pandelescu Vasile a fost directorul școlii. În locul lui am venit eu, Alexandru Bălănescu. Deci, cine este directorul școlii? Domnul director Pandelescu Vasile. M-am spus eu că e încăpățânat. Silans, domn profesor. Mă, băiete, directorul școlii a fost Pandelescu Vasile. A plecat, a ieșit la pensie. În locul lui am venit eu, Alexandru Bălănescu. Cine e directorul școlii? Domnul director Pandelescu Vasile. Mă, băiatule, Pandelescu Vasile a plecat, s-a dus acasă la el să se odihnească, a muncit prea mult și se odihnește. Și în locul lui am fost adus eu, Alexandru Bălănescu. Cine-i directorul școlii? Pandelescu Vasile. Nu, cred că l-am luat prea de sus. Uite, trebuie să cobor puțin. Uite-mă, băiatule, eu nu mai sunt director, da? Nu mai sunt director. Eu sunt elev. Ca și tine. Mă numesc Alexandru Bălănescu. Cum te cheamă pe tine acum? Bălănescu Alexandru. Îți spari joc de mine, nenorocitule! Îți spari joc de mine, te dau afară din toate școlile din țară! Nu ți-e rușine, măgarule, te bat cu curaune, te omor! Păi nu ți-e rușine, chiar așa ne batem joc? Stați puțin că aici are dreptate, o fi el încăpățânat, dar are dreptate și pe el, tot Bălănescu Alexandru îl cheamă.